Tot la 2 litri. Da. E bun, știu eu că am băut. Vegeta, 60.000 un kg. Așa este la Kaufland. Acolo. Dacă am avut suche de ziare în casă, n-am citit ziarul. Când am luat numai după hol 1, l-am citit. Nu. Am nu m-am dat pe stăia, că m-am săturat de numărat. Cartofi spart, gata, a făcut Că le numai vine pe astea bază. legate și apoi trebuie să le desfacem și le facem iașeniță, poate mere. Că erau și pe legătură. Dar ne-a dus la ziare bunica Pfeiffer, vreo 3.000 de ziare. Plin era, până așa. Sigur, știi? Și puteai de împărțit la blocuri, la nu, da, până. Le-am sortat așa, câte 19 bucăți la un bloc, știi că 19 Mică, persoane. câte ai zahărul? 30 și cât? Da, și dau 6. Și orezul? Da, Mariana, da, ia, soțierii. Ia, ulei, 29.000. Da. Uite, ce e ala, mă? Nu dai mult. Nu știu, nu știu. Te filmezi, bunică. A 77, 79, 77, mă. 77 aniversare. 77 aniversare, bunica. Aia numai așa ce Păi, să mă vadă și pe mine. Și tu, da, zice. Hai, La mulți ani, bunica. Asta e mintea noastră, să cântăm la mulți ani. Că eu n-am făcut nimic, am. nimic din aici nu s-a.